Ia. Așa. L-ai pornit. Așa, așa, ce-i acela? Așa, ia, l-ai pornit, gata. Nu-i voi. L-ai pornit. Așa, le dă la 5 acum. Măi, acelea strălucesc, așa-s de interesante, așa-i? Așa-i? Că stat interesante? Unde vrei tu să te aburci? Unde vrei tu? Da. Ia. Ia. Voi. Uite mingea. Uite. Să vezi ce trage de el cu el. Uite la minge. Da. Da. Așa. Hai, te vede și te vede. Mai mutrița asta înseamnă poznă. Mutrița asta înseamnă poznă, că noi cunoaștem de acum. Da, da, da. Da. Hai, fă pa, fă pa. Ia. Stai, stai sus. Da. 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 Așa. Da. A. Hai de mine, ce-am pornit acolo? Ce-i aceea? Ce-i aceea? Așa se aude apa. Da, apa. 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 Aceea e apa. Da. Măi. Așa, așa, strică-l acela, strică-l că nu-i bun el acolo. Hai de mine. Ia. Ia, pas pe altceva acum. Da. Așa, așa. De, unde vrei tu să sari? Așa, așa, bravo. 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 Da. Da. Așa, ai închis aceea. Așa, l-ai dat mai tare. Da. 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 Pa, pa. Pa, Așa. pa. Pa, pa. Spune pa, pa. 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 Pa.
Da. Ai, de mine și de mine. Hai! Cam apropii somnuțul, dar acum bag eu de seamă. Am obosit. Jumătate de oră sau ceva mai bine încolo la școală. E bun. Și am mai plimbat o leacă și mai... Când era umbră. De. Dormit. Și atunci când dormiți o oră jumate, când am luat acum, Hai, te vede. dar de atâta zbuci mi obosește. Păi normal. Iar se face. Ia. Așa, de acolo se închide, corect. L-ai pornit, acum și închide. Mai poți, mai poți de atâta saltat, mai poți de atâta saltat? Da. Ia. Așa, iar am pornit de acolo îți dă mai tare, mai încet. Cât de interesat ești tu de butoane, măi. Da. De închis mai greu, dar de prins... Până se prinde ea care și cei. O pus muzică, da. Păi da. Ce? Ce? Ce, măi? Ce, măi, porumbița, tati, măi? Ce faci ca un porumbeal? Da, ce-i acolo? Ce-i acolo? Ce-ai pornit tu acolo? Ce-ai pornit tu acolo? Iau!